credeam că de sărbătorile astea o să fiu trist că sunt singur de Crăciun. Dar sunt aici și sunt bine. O dat singur de Crăciun. Dar sunt aici și sunt bine. O dat și Titus acum mesajul. Mereu o să fii lângă mine, bro, lângă noi. Mereu o să-ți fim aproape, bro. N-ai cum să fii singur, niciodată nu o să fii singur. E imposibil. Chestia asta, mereu o să-ți fiu aproape. Nu, worst case scenario, worst case ești tu mai bine online, pentru că aia nu te să duc caierile. Și aia nu poți să știi tot trecutul și astea. Și probabil cum urci noi să te vezi. Gen eu cu Luci, dacă nu mă văd, cred că o să fie minune. Kinda. Asta? De asta că ți-am spus-o. Singură. Ți-am spus chestia asta mereu. Mereu. Chiar dacă e distanța asta între noi, o să fiu aproape de tine și o să încerc să te ajut cum pot. De distanță, poți să-mi scrii oricând. Pe Discord, pe Insta, unde mai ai, răspunde când poate, poți cât să-mi mai scrii. repede. La distanță. Pentru că sunt cu munca, nu o să pot să răspund mereu. Dacă îmi pot, Pe lângă aia nu ai de timp, distanța e că e unul kinda în România, în București. Până Lasă-o. răspunde, nu ți răspund eu. lasă distanța, bro. Eu pot să răspund la mesaje undeva la Dar nu, 3 ore, 4 ore când sunt la muncă. da, Că așa, așa am pauzele. Da, bine. Așa am pauzele. Deci încep la 7, da? Sper să nu fie ceva grav, sper să nu fie ceva rău, bro. Sper să fie o problemă minoră. Știi cum fac eu ok, bro, să fie ok și să se rezolve cât de repede, îți doresc din suflet. Bă, ești bărbat puternic, poți să treci peste toate, peste asta și peste mai multe. Și calculatorul meu mi-a bro, nu deranja, stai liniștit, Kinda. Bro, nu deranja, stai liniștit, Kinda. Nu deranjezi niciodată, bro, stai liniștit. Stai liniștit, bro. Poți să zici, poți să interactezi cu noi. Ești ok, ești din familie, bro. Aturi de apă aproape. Da, Kinda. Vă nimeriți, bro. Iubit. Exact. Sunt foarte puțini la vârsta asta mai sunt așa retrași. Da, Inversul meu. care sunt mai retrase, care sunt mai antisociale, nu pot să zic antisociale, retrase, mai timide. Sunt persoane, frate, care, sincer, dacă descoperi persoana aia, Kinda dintre Exact, ele. kinda. și Kinda la fel, și Kinda la fel. Am vorbit cu el și pe Discord, am vorbit și cu el. Și Kinda este la fel, bro, este de genul, înțelegi? Că și eu sunt la fel. Eu, de exemplu, povestea Oaicele azi iubi un pic pe Luci mama. și ceilalți erau În cât timp ne bagă? 1, 2, 3, 4, 5. Bro, 5 secunde. A dormir, recargando. Un enemigo. Descansar un rato. Ok. Ce-am făcut? De ce mi-ai trimis Poppy? Ești prost. Doamne, cât de handicapat. Ai până. Hai de pura mea, putu-și mor niște put. Uai ce mă... What is that skin? Keep it cool. That's how you survive. Can I see it? Chiar am vrut să fac chestia asta, știi? Da. Și aveam totul pregătit de pe calculatorul celălalt. Deja erau făcute toate setările of the end. La mine a fost așa, bă, m-am plictisit. Una aici la mine? Unde? Bravo, gata. Până vine. Încă unul. Bravo. Știi?
În spate unul, în spate unul. L-am omorât și voi, că Da, el mă l-am omoară pe omorât, mine. Nu mai l-am am viață, omorât. nu mai am viață. Când îți zic în spate, în pula mea, ești tu grijă de tine, că dar nu pot eu să Păi trag am cu avut tine. grijă de mine, dar voi Păi doi am v-ați dus văzut. prin toate alte părți. Nu mai Am aveam ocolit. viață, omule. Așa, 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 așa. Aria, Hai, ce mă joc cu tine, gata. Aria, acum 2 runde eram cu tine în admin. Da, mă, știu că erai, dar ți-am zis, în momentul în care voi ați povestit exact aceeași chestie, eu mai mult te văd pe tine kinda făcând chestia asta decât Da, pe pentru că-s mai prost, am înțeles, ok, bine, am înțeles, mă pună.